Moartea îndrăgitului artist Mile Povan a căzut ca un trăsnet pentru toți cei care îl iubeau. La doar 31 de ani, cântărețul a decedat în urma unui infarct. Familia, admiratorii și colegii de cântec și-au exprimat durerea și regretul pe rețelele de socializare. Textierul Andrei Brânaș i-a adus un ultim omagiu în versuri pline de durere. Plânge natul bănățean, a plecat Mile Povan. A plecat fulgerător, lăsând în urmă dor și dor. Mult prea trist, mult prea curând, la îngeri merge cântând. Și nouă aici ne lasă cântări faine, pătimoasă. Plânge Glia arădeană, i-o plecat fecior de seamă. Nu te-om uita niciodată, raiul mândru să-ți dea roată. Sunt versurile pe care Andrei Brânaș le-a scris imediat după vestea șocantă a morții artistului. Mile Povan a lăsat pentru toți cei care îl admiră adevărate șlagăre. Când s-adună frații la un altă, să dă la o parce în lumea toată, dragoste mai mare nu aflați ca dragostea dintre frați. Când s-adună frați la un altă, să dă la o parce în lumea toată, dragoste mai mare nu aflați ca dragostea dintre frați. Cine și-o împărțit pita cu mine, cine m-o spălat obrazul lume, mă iubești așa cum i-ți lăsat, ăsta-i fracea adevărat. Mile Povan va fi înmormântat vineri, 1 martie, la Capela 9 din Lipova. Slujba de înmormântare începe de la ora 14.